Bună! În clipul de astăzi vreau să vă prezint produsele terminate pe luna lui august. Am putut și eu în sfârșit să prind o zi răcoroasă ca să filmez. Sper că sunteți bine după canicula asta. O să încep cu produsele care se termină cam într-o zi, două și nu mai vreau să le păstrez pentru luna viitoare, deoarece nu și are rostul, și anume acest parfumel de la Avon, Summer White. L-am purtat toată vara, este o apă de toaletă, cam atâta mai am din el. Până aici, din două, trei pufuri l-am terminat. Mi-a plăcut foarte, foarte, foarte mult. Este și primul meu parfum achiziționat de la Avon, primul meu produs, ca să spun așa. Și l-am purtat cu mare drag și m-a ținut aproape 3 luni, toată vara, doar pe dânsul, că a fost... nu știu, așa, un aer relaxant, un aer ocoros. Tot așa un produs care se termină și mai am foarte puțin din el. Este acest ser pentru vârfuri cu aloe vera de la Dr. Sante. Aici. Cred că l-am folosit aproximativ un an. Este foarte micuț, dar este foarte gros și a trebuit să pun cât mai puțin produs. Vreau să găsesc cantitatea, dar nu mai știu exact unde scrie. Căpăcelul l-am pierdut de mult, deoarece este o sticluță din plastic și nu ține. Cantitatea, sincer, nu mai știu. Cred că 30 de mililitri, din câte țin eu minte. Sau 20, cam așa. A fost foarte, foarte bun. Îl termin. Aveam impresia că nu se mai termină niciodată. Și nu mai are tot așa rost, să-l țin pe luna viitoare. Și tot așa, o mască de la Avon, o mască spa. Mai am foarte puțin aici, cam așa, în două utilizări. S-a dus și dânsa cu merișoare și mai era ceva cu pin, parcă și cam așa ceva. Este foarte, foarte bună, are efect de încălzire, sau cel puțin așa este pe tenul meu. Îmi place foarte mult, nu mi-a apărut nicio bubiță, nicio iritație și din acest motiv cu siguranță, da, o recomand că chiar mi-a plăcut. Produsele terminate pe luna august. Lumânări parfumate tip pastilă, cu lavandă, cu măr verde, două cu căpșuni, trei cu fructe de pădure. Cu acestea cu fructe de pădure mi-au plăcut foarte, foarte, foarte mult. O cremă pentru corp, o loțiune de la Avon, Persiv. Tot așa le tai, v-am spus din ce motiv. Rămâne foarte mult produs. După cum ați văzut, așa ca să vă arăt, nu mai ieșea produs din acesta. Din acest top. Și l-am tăiat. Și uitați cât produs. Cam până aici aia este produs. Este păcat să îl arunci, sincer vă spun. Un body peeling de la Efectima. Am achiziționat de pe makeup.ro. Mi-a plăcut foarte, foarte, foarte mult. Mirosea frumos. Dar pielea strălucea de curățenie. Deci era foarte curată pielea. Foarte catifelată. Sănătoasă, mie mi-a plăcut foarte mult, acum l-am văzut la 18 sau 19 lei. Dacă mai scade prețul, cu siguranță îl voi reachiziționa. O sare de baie achiziționată de la DM, care mi-a plăcut, mirosea flori. Rămânea miros pe piele, rămânea miros undeva la 3-4 zile, eu miroseam a flori de la dânsa, pe bune. Deci, efectiv... minunat. Și dacă făceam a doua zi duș, că se pune în cadă pentru baie, iar vara să faci baie este un pic mai greu pentru că vrei un duș rapid și atât. Dar chiar dacă făceam duș 2-3 zile, tot mirosea pielea a minunății asta și mi-a plăcut foarte mult. Erau niște bile efervescente, ceva de genul ăsta, da. Un fond de ten de la Lux cu SPF 15 în nuanța Nude Bodies. Mie mi-a plăcut acesta. Avea primer, era un fond de ten, să spun așa, lejer. Nu își merită banii de 60 de lei, sincer să vă spun. L-am luat la o reducere, dar nu își merită banii. Este mai mult un fel de loțiune, o cremă, ceva, un fel de BB cream l-aș numi.
Dar așa ca și fond de ten, nu poți să zici că este un fond de ten. Deși este trecut la fond de ten. Nu, mie cel puțin pe tenul meu nu mi s-a părut. Și tot așa un produs, dar acesta îl arunc. Achiziționat de pe makeup.ro de la Evelyn Cosmetics, este un rimel. Ce nu-mi place la rimelul ăsta? I-am spălat și periuța și tot. Face el genele mari și dă volum, dar prinde genele și zici că ai o geană tot, adică nu știu cum să vă explic. Periuța arată așa. Periuța este ok. Eu am și spălat-o, am crezut că este din cauza ei, dar nu e efectiv. Este... Nu-mi place, nu mă încântă, nu... Deși este destul de scumpicel acum. Dar pur și simplu v-am spus, te dai cu dânsul și lipește toate genele. Mie nu-mi place. Nu-mi place efectul de a se lipi genele între ele, sincer, și nu... Și tot așa arunc o ojă care am încercat și eu să mă dau. Am achiziționat atât de curând, nu-i de la Essence, de la DM am achiziționat-o. Este aceasta, dar sincer, încercam să mă dau cu ea, îmi rămânea dure. Nu-mi place, culoarea este superbă, dar rămânea dure, nu-mi place deloc, o arunc. Da, câteva dezamăgiri am aici. Aceasta este o mostră a unui șampon. Mi-a fost dată la o farmacie. Eu am o problemă cu scalpul, nu se usucă părul la ceafă. Mi-a dat această mostră, a fost bună, mi-au cumpărat șamponul, nu mai este bun. Și sincer să fiu, așa de rău, îmi pare că am dat banii pe ăla și nu știu ce să fac cu șamponul. Nu este deloc bun. Dar mostra a fost bună, eu nu pot să înțeleg faza asta. O mostră este foarte bună, dar când cumperi produsul întreg, nu este bun. Un mini parfum Pur Blanca de la Eva. Pur Blanca este, deci, este favoritul meu, îl ador, îl divinizez, ca și celălalt pe care urmează să îl termin. O să pun produsele acestea deoparte, că nu vreau să le pun la gunoi după ce termin, să nu mă iau și să uit de dânsele. Îmi place noile căpăcele, deci stă. Celelalte vechi, aurii, cădeau. Așa. Două deodorante. Unul de la Fa și unul de la Elmi Plant. Cel de la Elmi Plant proteja cât de cât. Pe timpul verii nu prea m-a ajutat. Cel de la Fa, acesta cu pepene verde. Acesta 8 ore nu m-am dat cu deodorant și m-a protejat pe timp de vară pe un grad de undeva la 43 de grade. Deci m-am mirat și eu. Este foarte, foarte, foarte bun, dar eu nu-l mai găsesc. Îl achiziționam de la Penny. Nu-l mai găsesc în momentul de față. Cred că o să le bage și o să fie mult mai scumpe. Deci am dat undeva la 10-11 lei pe el. Cel mai bun. Din punctul meu de vedere, Fa este cel mai bun. Așa, un deodorant de la Avon. Cum v-am spus, s-a terminat și ați văzut în clipul de la Avon că mi-am achiziționat încă două. O acetonă de la Tojii achiziționată de la PPT. Mie îmi place foarte mult că nu mi usucă unghiile și nu mi le exfoliază. Aceasta în varianta cu aloe vera. Cantitatea de 100 de mililitri. Își face foarte bine treaba, să știți. Observ că am un singur spray pentru corp acesta care mirosea demențial cu vanilie de orhidee și piersici, parcă. Așa. Acesta o mirosit demențial. Am avut întreaga gamă și mi-a plăcut. Sunt favoritele mele. După care două ape pentru gură care s-au scumpit și ele foarte, foarte mult. Cred că aceasta am cumpărat-o de la DM, una din ele, dar nu asta de la DM și aceasta nu mai știu de unde. Dar s-au scumpit așa de mult. Nu mă plâng de scumpiri, dar chiar au exagerat la prețuri. Cel puțin deodorantele le-am văzut acum la prețurile noi, undeva la 33 de lei un DAV. Sincer. Da. Un Colgate este pasta mea de dinți favorită, deoarece are și cristale, curăță foarte bine și am văzut că și albește dinții. O periuță pentru dinți soft. De fiecare dată când mi se termină o pastă de dinți, mi schimb și periuța. Eu așa fac.
un șampon de la Shauma, achiziționat de la Penny. L-am găsit undeva la vreo 10-11 lei la reducere. În cantitatea aceasta mare mi s-a părut super bun, 400 de mililitri. El ca și șampon este foarte bun, atât pentru zimnic cât și numai. Nu mi se mai îngrășa părul a doua zi, dar undeva pe la amiază, pe seară așa, se simțea că se îngrașă. Dar, per total, mie mi-a plăcut acest șampon. Cu siguranță o să-l mai cumpăr, deoarece mi s-a părut că își face treaba. Un balsam pentru păr cu ou și ulei de argan. Da. Acesta de la Joana, balsamul tot, l-am avut, o să-l recumpăr la infinit de fiecare dată când o să-l găsesc. Mirosea demențial, descurcă părul, nu-l îngrașă, nu-l încarcă, cel puțin pe părul meu, îl face mătăsos, îl face, chiar îmi place, sincer. Deci, numai cuvinte de laudă, mie personal îmi place. O cremă pentru mâini de la Avon, tot așa, tubulețul tăiat. A fost destul de bună, am folosit-o și pentru picioare și pentru mâini. Mi s-a părut că își face foarte bine treaba. O mască de la Victoria Beauty. Vara nu prea este indicat să-ți exfoliezi tenul atât de des, deoarece este și foarte sensibil datorită factorilor ultraviolete, razelor. Așa că am folosit doar o singură mască luna aceasta. Creme pentru ten. Aceasta cu ulei de argan și rose, cu trandafir, cu enzima Q10, vedeți aici aia. Acum am achiziționat-o din nou, dar care altă căpăcelă undeva la un moviu rozaliu, ceva de genul. Un fucsia, cam așa este, dar mi-a plăcut foarte mult și pentru zi, și pentru zi. Eu pentru zi o folosesc, deoarece nu-mi încarcă tenul. Miroase demențial, își face foarte bine treaba și mi se pare că și matifiază un pic tenul gras, chiar îl ajută. Și pentru noapte am folosit această cremă cu hialuronic, tot de la Ladies. Amândouă sunt creme de la Ladies. Și aceasta mi-a plăcut foarte mult. Deci mi-a plăcut chiar foarte, foarte, foarte mult. Nici o iritație, nici o bubiță, nimic. Pur și simplu își făcea foarte bine treaba. Apele mele de trandafiri favorite pe care le folosesc dimineața pentru curățarea tenului, nu mai spun decât că sunt super bune, nu mai apar puncte negre, iritații sau altceva. Minunăția aceasta este un gel pentru curățarea tenului de la Evelyn Cosmetics cu aloe vera, este demențial, îmi place foarte mult, face spumă, nu irită. Chiar este foarte, foarte bun, cel puțin pentru tenul meu, ten matur, 30+, și cu o sensibilitate destul de mare, dar chiar m-a ajutat. Nu mi-a creat niciun disconfort, nimic. Absorbante de la Always, acestea pentru atât pentru noapte cât și pentru zi, eu le folosesc și noaptea și ziua, deoarece este un flux abundent. Absorbante pentru igiena intimă zilnică de la Bella Soft. Acestea sunt foarte bune, chiar dacă sunt cele mai groase, clasice și, din punctul meu de vedere, eu de acestea am nevoie. Ceaiuri. Un ceai de mentă de la Plafar, achiziționat de la Penny. Este foarte bun, foarte sănătos, din punctul meu de vedere, răcoros pentru vară. Un distono plant, un ceai echivalentul distono calmului, doar că în varianta naturală, te ajută destul de mult, mi-a plăcut, cu siguranță o să reachiziționez, abia aștept să reachiziționez, dacă nu-l voi mai găsi în vreo farmacie de prin zonă, că eu l-am cumpărat de la un Plafar de undeva, nu am în zonă, dacă nu o să-l dau de la Fares de pe site. Mi-a plăcut, să știți că într-adevăr oferă o pozitivitate, oferă o liniște, un calm și chiar aveam nevoie de așa ceva. Am folosit de la Victoria Beauty, am mai avut un șervețel din acesta pentru după epilat, un ulei după epilat cu lavandă de la Sensopro de pe kit unghii sau pensul de machiaj, unde trebuie să faceți comandă că sunt acelea site-uri, doar că unul are machiajul și unul are mai mult pentru unghii. Tot așa de la ei am avut și pe acesta. Aceasta a fost o ceară pentru epilat cu orhidee, mirosea frumos, un roz superb, sincer, și este foarte, foarte bună și a făcut foarte, foarte bine treaba.
un săpun lichid, acesta a fost cu fructe de pădure, mirosea demențial, achiziționat de la PPT, nu usca, să știți, așa tare mâinile, mie mi-a plăcut, undeva la 5 lei am dat pe dânsul, dar chiar mirosea foarte bine și nu mai vrea să stea pe aici. Pentru picioare am terminat această sare, care mie îmi place foarte, foarte mult, de la Delia Cosmetics, m-a încântat, făcea și spumă, mirosea foarte bine. Și o să o mai vedeți la mine, să știți, pe viitor. Și aici două creme pentru picioare. Una calmantă gel, care într-adevăr, dacă aveai picioarele umflate sau pur și simplu ți era foarte cald la vremea asta, care te făcea să nu te mai ridici de pe jos. Și a făcut foarte bine treaba. Aceasta am primit-o cadou la o comandă de la ei. Nu mi s-a părut ceva wow. Am cumpărat-o și eu un tricou și tot așa nu mi s-a părut ceva wow. Da, în fine, mirosea bine și cam atât. S-a terminat și foarte repede, deoarece trebuia să pun un picuț mai mult. Se făcea așa ca un ulei pe picioare și cam atâta. N-am văzut niciun efect și nici atunci. Dacă am primit-o cadou, eu am folosit-o. Na. Ce este cadou, este ok și cam atât. Un spuman de baie mare din acesta. Da. Cred că e cu musc, da. A fost un fel de lagon, cum era înainte. Vai, deci mirosea demențial. Chiar mirosea demențial. Îți dădea și o stare de bine. Tot așa, un gel pentru duș, acesta de la Baleia de Mei, este cu pepene roșu. Mirosea frumos a pepene roșu, făcea multă spumă, rămânea mirosul pe piele. Mi-a plăcut foarte, foarte mult. Un spray pentru mobil achiziționat de la PPT, își face foarte bine treaba, chiar nu are niciun rost să cumpăr unul mai scump, dacă și acesta face foarte bine. Dischete Maxi Duo, câte 40 de bucăți de la Bevola, sunt favoritele mele când ajung, cred că îmi cumpăr undeva la 5-6 pachetele și sunt foarte, foarte, foarte bune. Șervețele normale și șervețele umede, care sunt foarte bune. Am achiziționat așa ceva de la Ladies, este pentru zona V. Știți că le cumpăram pe cele pe roz, am vrut să încerc pe aceasta. Nu mi-a plăcut absolut deloc, deoarece partea asta ea nu stătea sub bărbie, stătea așa, drept. Nu se lipea deloc de piele, nu stătea, nu mi-a plăcut absolut deloc. Am încercat să o țin, nu mi-a plăcut, am dat banii de pomană să rămână și la revedere pentru ea. Bun. Și ultimul produs sunt aceste peciuri pentru zona ochilor cu cărbune achiziționate de la Ladies. Nu sunt deloc bune, nu mi-au plăcut absolut deloc, nu și-a făcut deloc treaba, pur și simplu erau, le-ai pus și când ți le-ai luat nimic. Nu mi-au plăcut. Și acestea au fost produsele terminate pe luna august. Vă mulțumesc foarte mult pentru timpul acordat clipului meu și până data viitoare să ne auzim cu bine. Pa!